Ce-aș fi fost dacă n-ai fi existat? Nici nu-mi pot imagina. Mă întreb, dacă n-ai fi existat, ce-ar fi fost viața mea? Poate nu te merit, dar sunt fericită și simt că am câștigat pământul întreg. Tocmai de aceea uneori mi-e teamă. Am câștigat și nu mai vreau să pierd. Darul meu primește-l, este doar iubirea. De crezi că nu-i prea mult, mă vei ierta. Dacă e fericirea un dar anume, ani întregi l-aș căuta, l-aș găsi și ți l-aș da. Ce-aș fi fost dacă n-ai fi existat? Nici nu pot imagina.